cum ziceam, am rămas cu câteva detalii micuțe de rezolvat. S-ar putea să fi observat, printre altele, că avem aici o casetă micuță verticală cu numele autorului fotografiei, care trebuie inserată. De asemenea, s-ar putea să fi observat că apare niște text cu roz în documentul meu. La voi s-ar putea să nu fie la fel, o să vă zic de ce se întâmplă asta. Și aș vrea să încercăm de asemenea să distribuim elementele acestea de sus în așa fel încât să fie spațiate uniform. În primul rând, caseta mică de text. Este pur și simplu o casetă mică, neagră, cu text alb. O să fac o casetă de text, o să o fac aici de o parte lângă pagină. Nu se va vedea dacă ați apăsat asta W, sunteți în modul de preview și nu vedeți structura, dar dacă apăsați încă o dată W, ar trebui să fie vizibilă. O să scriu aici Marius Chivu și pentru a pune semnul de copyright în față, o să mă duc tot la... O să dau click aici în față și o să mă duc la meniu Type, Glyphs și în lista cu simboluri din acest font o să caut pe undeva un semn de copyright. Uite aici. Și pun un spațiu înainte. Și o să și pun fontul care trebuia, de fapt avantgardul normal de 9 puncte. Am uitat să pun spațiu. Da. Așa. O să selectez textul și o să-l fac alb. Dacă lucrați pe pagină, nu o să se mai vadă pentru că și pagina este albă, dar este acolo. O să dau click pe paper, nu avem alb. O să vă explic mai târziu în semestru de ce. Și o să dau click pe casetă și o să fac neagră. De asemenea, o să aliniez tot în mijloc, cum am mai făcut până acum, și pe orizontală și pe verticală. Și o să fac caseta mai mică. În principiu, de fapt, vreau să se potrivească de la baza imaginii aici până la primul rând și va trebui să o rotesc, evident, ca să arate așa. Ca să rotesc o casetă, dau un pic aici zoom să se vadă, vin în afara colțului casetei, ca în Photoshop când dați crop, de exemplu, sau folosiți Free Transform, vin cu unealta de selecție normală, este și o unealtă specială pentru rotit, dar nu este foarte utilă. Vin în afara colțului și mi se schimbă cursorul într-o săgeată dublă rotunjită și pot să trag să rotesc și dacă țin Shift mă va limita la 45 sau 90 de grade și atunci pot să fac perfect verticală, o pun aici în colț și o fac cât de înaltă am zis că o fac. Și am rezolvat această casetă, eventual o să fac un pic mai lată să aibă mai mult spațiu textul în interior, așa ceva. Apoi, vedeți acum textul nu mi-apare roz, dar din nou, dacă dau W să văd toate detaliile, mi-apare roz, asta înseamnă că este un font pe care InDesign-ul nu îl are. De ce se întâmplă asta? Pentru că mi-arată de fapt fontul care trebuie, dar dacă îl selectez, sus îmi zice că este avantgard normal, extra bold. Și nu era extra bold, era tot normal. Extra bold este cel de sub, bodonim. Pentru că atunci când am dat paste, s-au atins cele două texte, s-au luat niște proprietăți de la unul la celălalt, se poate întâmpla problema asta. Trebuie doar să vin să schimb aici de la extra bold, care este între paranteze drepte, pentru că nu-l găsește. Nu găsește avantgard gothic normal extra bold pentru că nu există așa ceva și schimb din extra bold în regular și totul este ok. Și apoi ultima chestie, o să vreau să iau aceste trei obiecte, să zicem, textul
cu casetele lui și cu liniile lui. Deci o să fac o selecție aici în așa fel încât să prind și linia de sub și cea de deasupra și cele două casete de text. Dau click dreapta și le fac un grup ca să fie, să pot lucra cu ele ca și cum ar fi un obiect singur. Mai dau aici, selectez caseta de text și acele două linii și de asemenea dau grup. Și ăsta este deja un obiect singur. Și acum o să le iau pe toate trei și o să mă duc menu window la object and layout, așa, și aleg de aici align și aici am opțiunea să egalizez spațiul dintre astea trei obiecte. Pot să dau distribute spacing, distribute vertical space și o să-mi facă ca spațiile să fie toate egale. Apăs aici pe asta și mută practic obiectul din mijloc și face ca spațiul de aici să fie egal cu cel de aici și o să vin și să reduc dimensiunea caricaturii în așa fel încât să se potrivească în continuare cu sigla. Și așa am rezolvat și acolo o problemă de inconsistență. Ar mai fi pentru că am făcut ochiometric, să zicem, multe din aceste alinieri și pe aici înălțimea casetei de text, înălțimea fotografiei unde este plasată, de exemplu, a fost făcută relativ la nimereală, inclusiv distanța dintre liniile de sus și liniile de jos este la nimereală și unde am pus obiectele aici este un pic la nimereală, dar din nou este un prim exercițiu care să vă ajute să înțelegeți elementele de bază ale InDesign-ului, cum se pun niște obiecte, cum se mută, cum se redimensionează, cum se schimbă o culoare sau cel puțin cum se schimbă densitatea unei culori și lucruri de genul ăsta, urmând să mergem în detaliu mai departe și să fim mult mai riguroși cu ceea ce facem. Și acesta este rezultatul final. Trebuie doar salvat într-o formă care să fie bună de trimis, să o poată vedea oricine. În ultimul video.